Astăzi sunteți aici pentru o scintigrafie osoasă. Acest test ne permite să vedem cum funcționează o parte a corpului dumneavoastră. Vi se va administra o cantitate mică dintr-o substanță, care va călători către organul studiat, creând imagini ale interiorului corpului dumneavoastră. După câteva minute în sala de așteptare, medicul vă va suna și vă va duce în sala de injectare radiofarmaceutică. Acolo vă va pune câteva întrebări de bază pentru a vă asigura siguranța. Vă vor cere numele complet și data nașterii pentru a verifica dacă corespund solicitării medicale. De asemenea, vă vor întreba dacă ați mai făcut o scintigrafie osoasă pentru a verifica dacă există reacții alergice. Vă vor întreba dacă luați vreun medicament. Dacă sunteți o femeie de vârstă fertilă, vă vor întreba dacă există posibilitatea unei sarcini. De asemenea, vă vor întreba dacă alăptați, deoarece va trebui să întrerupeți sânul timp de câteva ore după test. După ce toate aceste întrebări au fost adresate, vi se va cere să semnați formularul de consimțământ informat. Acest document conține toate informațiile pe care trebuie să le cunoașteți înainte de test. Apoi, tehnicianul vă va injecta radiofarmaceuticul. În funcție de studiu, este posibil să fie nevoie să așteptați minute sau ore înainte de a fi făcute imaginile. În acest timp puteți să rămâneți în sala de așteptare pentru pacienții care au primit deja radiofarmaceuticul, să beți apă, în unele cazuri, să ieșiți afară și să vă întoarceți la ora programată. Când totul este gata, tehnicianul vă va chema din nou și vă va însoți la vestiar. Vă va da un halat pentru a vă simți confortabil. Dacă hainele dumneavoastră ar putea interfera cu imaginea, va trebui să le scoateți. De asemenea, vă vor cere să îndepărtați orice obiecte metalice din zona care urmează să fie examinată, cum ar fi cercei, coliere, nasturi sau fermoare. Când va veni momentul să faceți imaginile, tehnicianul vă va însoți în sala de examinare și vă va ajuta cu grijă să vă poziționați pe masa de examinare în poziția corectă pentru a obține cea mai bună vizualizare a structurilor. Este foarte important să rămâneți cât mai nemișcat posibil. Când începe testul, tehnicianul vă va observa din camera de control. După finalizare, tehnicianul vă va anunța că vă puteți întoarce în vestiar. Nu vă poate oferi un diagnostic. Medicul dumneavoastră va analiza imaginile și vă va explica rezultatele. Nu uitați să vă hidratați bine după test.